Cunoști începuturile sistemului de învățământ din România? Știi cumva când au apărut primele semne ale formării acestuia? Cine a inventat regulamentele organice? Știi cumva ce s-a întâmplat între 50 și 70 cu gradul de analfabetism din România sau ce s-a întâmplat după 90 cu acesta? Rămâi aici și vom afla împreună ce și cum. Ionuț Barbu sunt eu și în cele ce urmează vom afla mai multe lucruri împreună despre sistemul de învățământ din România. Prima școală cu predare în limba română a luat ființă în anul 1657 în Făgăraș. În vremea lui Alexandru Ipsilanti s-au creat primele mișcări în sensul construirii unui sistem de învățământ de sine stătător, ca de altfel pe tot parcursul secolului al XVIII-lea. După 1821 și Revoluția acestui an, au început să apară din ce în ce mai multe reforme și mișcări în sensul consolidării sistemului de învățământ din România. CUZA reprezintă un punct de referință pentru învățământul românesc prin oferirea regulamentelor organice, iar mai târziu, tot în secolul XIX, Spiru Haret a venit cu o nouă serie de legi care încă sunt valabile și sunt respectate și în prezent. În perioada interbelică, învățământul din România devine obligatoriu până la clasa a patra, însă gradul de analfabetism al populației României depășește undeva la 80%, ceea ce înseamnă că populația României era în mare majoritate analfabetă. După 1950 și după instaurarea regimului comunist, nivelul de analfabetism în România a scăzut drastic, undeva sub 30%, pentru că comuniștii au adus noi idei în ceea ce înseamnă programa școlară, cum ar fi studierea limbilor străine și a științelor exacte. Mai mult decât atât, școala a devenit obligatorie și gratuită până la clasa a 8-a, apoi opțională până la clasa a 12-a, precum și școlile postliceale, școlile de maiștri, școlile profesionale erau gratuite pentru elevii care doreau să le urmeze, precum și studiile universitare. După 1990, pentru că Revoluția s-a desfășurat până pe 25 decembrie 1989, nivelul de analfabetism din România începe să crească din nou, din mai multe cauze, cum ar fi lipsa timpului acordat copiilor, lipsa motivării copiilor pentru a merge la școală și pentru a învăța, bullying-ul care a devenit o problemă în toate școlile din țară, abuzurile profesorilor, abuzurile colegilor. În perioada pandemică, aceste abuzuri s-au transformat. Unele dintre ele au luat o pauză, dar au creat noi probleme, cum ar fi discrepanța dintre copiii care au venituri și cei care nu au venituri și nu pot participa la orele online. Ori, discriminarea copiilor care nu pornesc camera în timpul orelor sau alte probleme de tipul ai intrat după profesor, ai absență sau nu ai deschis camera la timp, ai absență sau multe alte probleme cu conexiunea la internet, pene de curent și așa mai departe, lucruri despre care vom vorbi în continuare cu doi elevi din cadrul învățământului național obligatoriu. Bună ziua! Astăzi suntem în județul Telorman cu doi copii din cadrul învățământului obligatoriu de stat. Respectiv, cu Laurențiu, elev în clasa a 3-a și Cristina, elevă în clasa a 10-a. În județul Telorman situația stă așa. Fiecare localitate, în funcție de indicele de îmbolnăviri de SARS-CoV-2, decidenții localităților stabilesc dacă copiii merg la școală sau nu. Astfel, în comuna Ciolănești din Telorman, copiii merg la școală din clasele 0 până în clasa 8-a, iar în cadrul localității Alexandria, toți copiii stau acasă din învățământul liceal. Nu? Da. Am zis bine. Doar clasele de a 12-a merg fizic. Bun.
Astăzi vorbim despre situația următoare. Este mai bine la școală fizic sau este mai bine la școală online? Și o să începem cu Laurențiu pentru că el deja a ajuns să învețe iarăși fizic. Și acum te întreb, Laurențiu, e mai bine să mergi la școală cu colegii tăi sau e mai bine să stai acasă și să vorbești cu ei pe platforme? Mai bine e fizic, că înveți mai repede, mai bine și poți discuta mai bine cu doamna învățătoare și cu colegii. Ok. Deci ți-a plăcut mai mult să mergi la școală cum mergeai până într-a doua, Da? iar în pandemie ți s-a părut că e mai greu să te descurci. E mai greu să înveți și să comunici. Ok, deci ți s-a părut îngreunată comunicarea atât cu doamna învățătoare cât și cu colegi. Da. Tu, Cristian, ce consideri? E mai bine să stai acasă sau era mai bine că mergeai la liceu? Era mai bine la liceu, din punct de vedere al materiilor, pentru că în fața calculatorului este una și în clasă cu profesorul care îți predă mai bine, îl înțelegi, nu se pierde semnal ca să auzi întrerupt sau să nu auzi deloc, sau să nu poți să intri uneori, deci fizic. Ați avut situații în care nu ați putut participa la cursuri din avut- cauza semnalului Am sau avut multe situații de astea. altor cauze? Ok. Povestește-ne ce ți s-a întâmplat. S-a oprit odată curentul pentru mult timp și n-a putut intra, dar doamna a putut, că în zona ei n-a fost luat curentul și câțiva copii au putut intra, dar au continuat fără copiii ăia, credeau că nu mai intră, Că o să nu le vor ia. să intre. Da. Ok. Și s-au recuperat orele pentru voi care n-ați putut intra? Da, că a intrat pe altă aplicație ca să Să comunice cu voi, să vadă de ce nu intrați. Da. Ok, și atunci s-a stabilit care este cauza. Da. Unii copii nici acolo n-au intrat, că încă nu au luat curentul. Am înțeles. Tu, Cristina, situații neplăcute cu învățământul online? Au fost, nu foarte dese, dar de câteva ori am avut și eu probleme cu conexiunea și cu intratul. Ok. Din punct de vedere al modului de predare, vi se pare că este mai ușor să înțelegi o lecție fizic, aproape la, nu știu, 3-4 metri de profesor, sau este mai ușor să înveți online, având în vedere faptul că îți prezintă pe share screen și suportul de curs, suportul lecției? Mie mi se pare mai bine fizic, că explici mai bine, explică domnul mai bine și auzi și mai bine. Am înțeles. Tu? Tot fizic. Tot fizic. Ok. Considerați că această comunicare este mult mai înleznită atunci când mergi fizic. Probabil că vă gândiți că nici nu vreți să deranjați când e online, pentru că există acea discrepanță sau perturbare a sunetului atunci când cineva vorbește peste tine și nu se mai aude nimeni. Da, am avut foarte multe faze de astea. Ok. Mai mulți punea microfonul și încerca să zică cineva. Și în cazul ăsta, considerați că aceste probleme tehnice care s-au tot întâmplat v-au făcut să vă scadă elanul din a mai pune întrebări? Tu ce zici, Cristina? Da. Da, și eu. Mi-a scăzut foarte mult. Ne-am luat din curajul de a răspunde, pentru că uneori profesorii ne spun să scriem mesaj în chat la aplicație, ca să poată să vadă să nu mai existe acea perturbare a orei, să nu mai fie... Ok. La fel. Am înțeles. Din punct de vedere al colegialității și al timpului petrecut cu colegii, acum în timpul pandemiei, voi ați mai ținut legătura cu colegii voi și în aceeași măsură în care o făceați cu aceștia când mergeați la școală? Nu.
foarte puțin. Nu Am prea. înțeles. Eu am ținut legătura, avem și grupul clasei pe care vorbim aproape zilnic. Cu fetele, prietenele din clasă vorbesc la fel în privat, prin mesaje, vorbim și prin apel, deci pot spune că asta nu a fost, nu e nicio problemă cu comunicarea între noi, între colegi. Bun. Ne întoarcem la comunicare, pe care a punctat-o și Laurenț mai devreme, pe care o punctezi și tu acum. Din punct de vedere al comunicării și interacțiunii elev-profesor sau elev-elev, considerați că acum, stând acasă, ați pierdut anumite etape ale vieții de elev? Mă refer la povești, amintiri, întâmplări, certuri amuzante după ce le privești la un timp din momentul întâmplării. Nu știu, mă gândesc la tot felul de situații pe care ați fi putut să le faceți și nu le-ați mai făcut. Vi se pare că ați pierdut foarte mult timp în acest mi se sens? pare foarte mult că am pierdut foarte mult timp cu colegii, cu profesorii. Ok. Dacă ne-am întoarce acum absolut toată lumea la școală, credeți că am putea să recuperăm cumva acel timp sau acel timp o să fie ca un fel de cicatrice în ceea ce privește segmentul respectiv din școală în care v-ați aflat? De exemplu, tu în școala primară, iar tu în liceu. Nu, dacă ne ducem toți, o să se repare cicatricea aia. Tu nu ești de acord cu ea? Nu. Spune. Pentru că eu, de exemplu, din semestrul al doilea, clasa a noua, sunt în online până acum. Și nu cred că se mai întoarce înapoi. Adică ce am fi putut face până acum, într-un an de zile, nu cred că putem să mai facem dacă ne-am întoarce la școală. Ok, deci cumva consider că scuză-mă că te-am întrerupt. Consider că această perioadă ți-a diminuat cumva din experiența de elev. În sensul că tu nu ai fost o elevă 4 ani de zile, tu ai fost elevă un semestru, un an jumătate pauză, iar dacă de la toamnă o să mergi iar fizic, o să mai fii încă 2 ani. Da. Corect. Deci tu ai fost cumva elevă, dar o elevă de acasă. Exact. Întorcându-ne acum la procesul de predare. Întorcându-ne acum la capacitatea elevului de a asimila informația. În școala fizică, pe care am făcut-o și eu și ați făcut-o și voi, profesorul avea un alt mod de a se desfășura în fața elevului față de online. Considerați că acum în online mai poate să aibă același impact asupra elevului, la fel ca și atunci când era lângă el, și mă refer aici mai mult la materiile aplicate, de exemplu la matematică, la chimie, la fizică, în cazul tău la științe ale naturii, pe unde se fac scheme. Cum vi se pare asta? Puteți să înțelegeți la fel de bine materiile acestea cu mult de desenat pe tablă, la fel de ușor ca atunci când aveți o suprafață mare și ușor utilizabilă de profesor în fața voastră? Nu, în niciun caz. Nu putem să învățăm la fel de bine ca la școală. Este greu să și înțelegem, să și reținem ce ne explică profesorul, dar ne descurcăm. Ok, deci spui că, indiferent de situație, un elev care vrea să învețe poate să o facă, indiferent dacă este la școală de acasă sau la școală din unitatea de învățământ. Da, consider și că, așa cum ne este și nouă greu ca elevi, și profesorii au o dificultate în a menține atenția elevilor, pentru că atunci când camerele sunt închise, profesorii nu au o siguranță că acel elev este prezent și că scrie, Sau își chiar notează, atent. sau atent. Și la fel cum pentru noi este greu, așa este și pentru ei, pentru că oarecum notele nu sunt la fel de exacte cum este la școală. Da. Bun. Referitor Unii la copii note. poate să
facă pe telefon ce întreabă profesorul, să caute. Și alții nu. Da. Bun, referitor la note. Au existat situații în care ați fost cumva dezavantajați din punct de vedere al notării din cauza sistemului online față de situația în care mergeați la școală? Da, da. Da. Înțelegeam foarte greu că puneam mulți microfonul și nu mai Și nu înțelegeam mai, ce zicea doamna. și nu mai înțelegea nici dumneai răspunsurile voastre. Da. Am înțeles. Ați primit absențe nejustificate în timpul pandemiei? Da, nu mi-a mers netul și nu am putut intra câteva minute, prima oră din ziua aceea. Și mi-a dat absență. Am înțeles. În cazul tău? Am primit absențe și din cauza semnalului la internet, pentru că n-am putut intra la timp, dar și pentru că profesorii sunt exigenți și vor să intri în același timp, dacă poți, după dumnealor. Ai zis înaintea lor? Înainte de ei nu putem, că nu ne lasă aplicația. Ok. În cele ce urmează vom continua să aprofundăm învățământul românesc. Din cele ce am văzut anterior, eu nu deduc faptul că elevii din ce în ce au un interes tot mai scăzut față de ceea ce aduce nou sistemul de învățământ. Pentru că materia nu mai este prezentată prin viu grai, prin mișcări, gesturi, mimică, transmise în mod direct de la o distanță apreciabil mică. În aceste condiții în care profesorul vorbește din spatele unui ecran, iar elevul ascultă din spatele unui altuia, atenția este diminuată, interesul este scăzut, capacitatea de memorare de asemenea scade și în acest caz sistemul ar trebui să vină cu noi suplimente, cu noi modalități de stârnire a interesului, modalități de înlesnire a procesului de învățare. Chit că asta ar însemna să micșoreze numărul de ore pe care un elev îl parcurge într-o zi sau numărul de minute dintr-o lecție, ori să schimbe conținutul sau să aducă înapoi copiii la școală, pentru că copiii ar putea învăța în două schimburi, mai ales în școlile în care în mod normal s-ar învăța într-un schimb. Da, este adevărat, asta ar întrena noi costuri cu cadrele didactice, cu uzura materialelor, mobilierului, cresc nivelurile consumabilelor utilizate și lista poate continua, însă dacă dorim să avem un sistem de învățământ sănătos, cu elevi sănătoși, fizic și mental, ar trebui să ne îngrijoreze faptul că atenția lor este din ce în ce mai scăzută pentru ceea ce ar însemna un joc la una dintre materiile studiate față de interesul pentru un joc online în timpul unei materii pe care copilul o consideră neinteresantă, cum ar fi muzica sau desenul sau educația tehnologică. În cele ce urmează aduc un nou exemplu care întărește ideea că învățământul de acasă nu este benefic pentru dezvoltarea armonioasă a unui copil și voi lăsa să ruleze un scurt material cu o domnișoară. Vom vedea în continuare că această domnișoară, Ioana Gabriela, deși se află în primul an de grădiniță, are nevoie ca cineva să fie alături cu suport moral, astfel încât să se dezvolte armonios și în același ritm cu restul copiilor. Pentru că din cele ce o să vedeți în continuare, o să vă dați seama că deși doamna educatoare depune eforturi de captare a atenției elevilor, aceștia nu sunt deloc atrași de ceea ce doamna discută din spatele calculatorului. Ba, cu atât mai mult, copiii tind să manifeste un comportament
tipic pentru 4 ani, comportament care de altfel într-un cadru obișnuit cu o educatoare alături ar fi corectat și cizelat astfel încât să formeze adultul de mai târziu. Mulțumesc frumos pentru atenție, Ionuț Barbu am fost eu și vă mulțumesc că a stat alături de mine până acum. Nu. E o dată. Papa. Papa, papa. Papa, papa. Mami, mami. Adică să facem încă un leuctiv și de hârtie ca acesta. O să avem nevoie de un pătrat, așa alb, un pătrat alb în care desenat nici o pătrucă. Mami. Și tot ce avem de făcut este să lipim și Miss n-a avut și portocalii, așa că am ales